Salutare de la mare! Eu sunt Alexandra, de la Big Little Projects și în timp ce mă jucam cu un mic desen geometric, mi-a venit o idee. Oare cât de groasă este o foaie de hârtie? Rămâi până la finalul acestui videoclip dacă vrei să afli cum poți măsura grosimea unei foi de hârtie cu o simplă riglă. Folosește mai multe hârtii pe care le așezi într-un teanc, iar la sfârșit prinde-le cu două agrafe. Acum numără toate hârtiile din teanc. Folosește o riglă pentru a măsura grosimea teancului de hârtie. Utilizează un calculator pentru a împărți grosimea teancului de hârtie la numărul de foi. În cazul nostru, grosimea foii de hârtie este doar de 0,1 mm. Asta înseamnă că 10 foi de hârtie au grosimea de 1 mm. Nu uita să dai un like, un share și să te abonezi la canalul meu de YouTube. Apasă și pe clopoțel dacă vrei să primești notificări de fiecare dată când postăm un nou videoclip.